În 5-6 zile tundeți singur cap-coadă și puteți produce bani deja pe tunsorile pe care le scoate. Cursantul a plătit bani să-și consume greșelile ca să nu mai fie refuzat de patronul de frizerie, care îi spune: vreau să te văd cum tunzi, și lui tremură mâna, că fie asta să filmeze profesorul, cum explică, fie asta pe un cap de manechin. Nu și școli. Și școlile Poincat s-au extins în toată țara, în toate orașele mari. Nu le enumăr că sunt multe. Nu ne batem joc de oameni. Vă punem la dispoziție cele mai de top ustensile, de la JRL-uri, Stylecraft, mașini de la Wall, Ragnar, totul pus pe tavă. Modele, nu vă faceți griji în privința modelelor. Deci suntem în toată țara. Noi stăm în live-uri zilnice, n-avem nimic de ascuns, căci Dumnezeu îngăduie totul. Nu păcăli oamenii, nu-ți bate joc de ei, și la noi și 80 de ani dacă ai. Dacă ești femeie, dacă ești bărbat, dacă vii de la sat, de la oraș, noi te învățăm să faci bani, nu să fii filozof. Nu trebuie să fie vorba despre profesori. Noi avem frizeri excepționali care au crescut lângă mine și predau doar pașii mei, cei 9 pași de aur. Așa că îți spun, tinere, nu contează vârsta, grăbește-te, locurile sunt limitate. În 5-6 zile mănânci frizerie pe pâine, ne auzim pe WhatsApp.